tot probabil, într-un viitor apropiat, mama lui Viorel o să cunoască și mai bine. Legătura dintre ei va fi continuă și trainică și lucrurile se vor așeza. Credeți că legătura dintre ei va fi continuă și trainică? Din ce ați văzut dumneavoastră? Eu nu cunosc asta pentru că eu cred de la răspunsa de 10 ani. Dar de ce? Am și o întrebare. De ce nu a făcut acest lucru de a se răgodi sau ce i-am căsătorit, de ce nu a făcut-o înainte? Domnișoara Ina, credeți că un pas atât de important se face imediat la prima vedere? Păi tocmai asta e... A spus că la început, și asta a fost o primă concluzie, nu se cunoaște mai la amănunțit de Viorel, că a spus că nu știu ce. A fost o primă concluzie, faptul că atunci când am dat în casă el a spus pe Cristian, că mai bun să arată seama că nu este un posibil pentru ea. Și atunci a renunțat. Dacă mi-a spus că Viorel nu și a dat seama că este totuși un om care poate chiar o ea și a fost mai departe în fel. Domnul Cristian, dumneavoastră sunteți de acord cu relația celor doi? Foarte. Vi se par potriviți? Diferența de dos nu contează, pentru că de știți și Oceana va spus că diferența nu se nimeni. Dar nu la asta mă refeream. Mă refeream la atitudine, la felul în care se comportă unul cu celălalt. La, eu știu, felul în care se potrivesc sau nu se potrivesc cei doi. Diferența de vârstă poate să fie oricare. Sigur că da. Eu zic că se potrivesc pentru că se completează unul pe celălalt. Și ele se unească. Nu cum simți de la spus că nu mai simți seama un pic că dacă vrei uite eu să te cunoască această relație și atunci ce vei face? Deci am pus în situația în care se face un viitor destul de simplu în ceea ce privește situația lui personală. Sunteți un bărbat cu experiență multă de viață și, după părerea dumneavoastră, credeți că mai devreme sau mai târziu, doamna Elena, mama lui Viorel, va ceda în fața iubirii? Eu sunt convins pentru că eu am fost în situația dânsei și cred că poate nu în totalitatea și pot și eu nu strigat pentru că au fost atâtea vorbe spuse de fetele care au ieșit din casă și care cred eu nu le împierez atitudinea, dar totuși există într-un concept, dacă mai mult, o urmă de invidie. Ele au ieșit, dar nu le-a rămas, dar nu este așa să se unde atâta timp și atunci fiecare din ele, chiar dacă nu se fac, dar totuși au o urmă de invidie. Alea se vede. Așa e, Irina? Păi am sigur că cineva, dacă voi nu ataca, dacă voi zice ceva la adresa unei dintre fetele care v-au rămas în casă, eram sigur că cineva va acuza la un moment dat de invidie. Pe de altă parte, domnul Cristian este tatăl Distrega lui Carmen și a crescut-o de la 10 ani. E normal să aibă o poziție de genul acesta. Este ca și fica lui. Seama, tocmai. Apreciez că este alături de ea. Mă vreau să vă spun că eu sunt un tip foarte radical, adică și în